Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Bună dimineața! Potrivit principiului tu știi ce mai face angajatul tău, așa? Este scandal mare în California, unde s-a aflat că patronul unui restaurant cu specific mexican a adus un preot fals ca să facă rost de spovedaniile angajaților. Deci exact cum făcea securitatea în România, așa a făcut acest patron. Dar asta o fi păcat? Să adică ce? Patronul mai are vreo șansă la rai sau e papa? Presupun că dacă... Dacă umpli cu preot fals... Dă acatistele cuvenite sau ce se dă, atunci poate că primește o iertare. Angajații au fost întrebați de preotul fals dacă au furat de la patron. Dacă au băgat bani direct la țintă. Da. Dacă au întârziat la serviciu și au fost acoperiți de colegi. Dacă au avut rele intenții față de angajator. Gânduri, ce-ai gândit? Ai păcătuit cu gândul? Ai, ai păcătuit pe el? Da. Ai vrut să tai în gând. În gând te-ai gândit să tai cauciucurile de la mașina șefului? Spune tot, povedește-te. Și asta este treaba. Mie mi se pare o idee bună. Să fiu cinstit. Este un mare scandal. Acum angajatorul a fost prins că a făcut mizeria asta, trebuie să plătească despăgubiri bieților angajați care o să ia banii. Este puțin, cum adică ți se pare o idee bună? Te vezi patron, că dacă ai fi de partea cealaltă... Nu? Adică tu te-ai poziționat direct patron de restaurant mexican. Da, mi se pare absolut genial, mă înțelegi ce le-a făcut lor. Aia probabil că angajații erau acolo în restaurantul mexican din California. Cred că majoritatea erau imigranți ilegali. Înțeleg că... Evident. Da. Și săracii catolici cu frică de Dumnezeu. Și ce s-a gândit ăla, mă, băiatule? Cum aflu eu dacă ăștia mă fură, dacă nu știu ce? Și le-a dus preotul fals, mă, i-a băgat la spovedanie, probabil între cartofii, între tortilia și salsa picante, unde i-a băgat acolo în colț. Bine, ideea nu era, că până la urmă, a aflat lucruri, dar totuși, aulea, pentru săracii oameni, da, adică asta e tot tortură psihică. Un pic că ea, până la urmă, nu, și ei s-au simțit ușurați că s-au spovedit. Exact. Poate nu le-a zis direct, vedeți că... Aia ori fi zis, mamă, ăsta are... Știi? Că îți dai seama reacția lor, dacă nu le-a zis. Așa. Ea s-au spovedit și pe urmă a venit șeful după două zile și l-a luat pe primul. Mamă, are legătură directă. Sergio! Are legătură directă, da, cu... Nu mă înțeles că tu ai... Pus mâna la... Ciupit în casă. Din cartofi. Îți dai seama că n-a rămas interzis. Da, și după aceea anchetatorii, că s-a făcut anchetă. Au mai descoperit și că restaurantul nu le plătea angajaților orele suplimentare și că managerii, două restaurante, tacheria, nu știu cum îi spune, primeau bonusuri din fondul de bacșișuri al angajaților. Adică au contraatacat angajații după, da, ce a făcut ăsta, da. Ce nenorociți! Practic și aia niște sinecuriști ca sinecuriștii noștri, care iau pensii speciale tot din banii angajaților, nu? Dar la noi nu se face nicio anchetă. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.